mulțumim Domnului pentru mânturarea care a arătat față de noi. Este o zi binecuvântată că suntem în casa Domnului. Aleluia! Și aș putea să spune de Dumnezeu că mai mult face o zi în curțile Domnului decât 1000 de ani. Dumnezeu să ne binecuvânteze și să ne ajute să prețuim ziua de astăzi. Că mâine nu știm ce se va întâmpla. Sau dacă vreți, peste o secundă nu știm ce se va întâmpla. Nu avem nicio certitudine pentru nimeni și pentru nimic. Într-o clipeală se pot întâmpla multe lucruri, dar faptul că suntem în casa Domnului parcă ne oferă o garanție. Și Dumnezeu să ne binecuvânteze și să ne ajute să ne bucurăm de privilegiul acesta că suntem în casa lui Dumnezeu. Vreau să citesc un verset din Harul lui Dumnezeu și apoi, dacă Domnul se va îndura de voi, să ne dea un cuvânt potrivit cu starea fiecăruia dintre noi, sau poate nu să atingă inima la toți. Poate se va bucura doar o persoană. Nu știu. Noi am dorit să se bucure toată biserica. Și am vrea să fie de folos predica pentru toată biserica, pentru toți frații și toate surorile. Nu știu. Dar știm un lucru, că dacă o singură inimă va fi atinsă și se va bucura, va fi doar un privilegiu pentru persoana aceea. Ceilalți, dacă se pot bucura că suntem în casa Domnului. Că aici tot mai auzim un cuvânt, tot mai auzim o cântare, tot mai facem o rugăciune și degeaba ne venit. Slăvit să fie Domnul. Că nu venim pentru alte scopuri. Citesc un verset din Isaia, capitolul 53, citeți versetul 6. Noi rătăceam cu toții ca niște oi, fiecare își vedea de drumul lui, dar Domnul a făcut să cadă asupra lui nelegiuirea noastră a tuturor. Amin. Nu știu pe unde ai rătăcit până când ai venit în casa Domnului. Nu știu pe unde ai umblat, nu știu pe unde erai. Un lucru sigur știu, că eu eram în mocilă până peste puterea mea, eram acoperit de mocila păcatului și s-a întâmplat cu mine ce spune în cuvântul Domnului Efeseni, capitolul 2. Voi erați morți în păcatele și în greșelile voastre în care trăiați odinioară după mersul lumii acesteia, după Domnul puterii văzduhului, a Duhului care lucrează cum fi neascultări. Între ei eram și noi toți odinioară când trăiam cu poftele firii pământești și să duceam păcatul și fără de lege. Ți-aduce aminte pe unde erai? Ar fi bine să ne facem o verificare și să ne vedem, să ne aducem aminte pe unde eram fiecare dintre noi. Și să ne aducem aminte cum cu mână tare Domnul Iisus Hristos a venit cu dreptul nostru a fiecăruia. Și știți ce ne-a zis? Deșteaptă-te tu care dormi, scoală-te din morți și Hristos te va lumina. Slăvit să fie Domnul. Amin. Cum îți aduce aminte? Îți aduce aminte cu bucurie sau cu întristare? Omul lui Dumnezeu David spunea: păcatul meu stă negrumat înaintea mea. Adică, cu alte cuvinte, mi-aduc aminte ce am făcut, cum am trăit și ce întristări am adus de-a lungul vieții mele. Și pe de altă parte mai spune el într-o împrejurare: tu cunoști nebunia mea. Am vrea din toată inima să ne aducem aminte fiecare dintre noi pe unde eram. El a venit pentru noi pe pământul acesta. El n-a venit pentru altcineva, a venit pentru tine care ești în casa lui Dumnezeu aici. Și ar trebui să înțelegi bine, pentru că El care n-a cunoscut
Dumnezeu l-a făcut păcat pentru noi. Îți dai seama ce înseamnă asta? Realizezi? Aș vrea să vă dau o idee, să sugerăm o idee. Hai, mulțumesc. Să meritați cu diabetul. Să ne gândim la o idee pe care Dumnezeu să vă binecuvânteze. Dacă ți-ar spune Domnul ție, nu știu, la întâmplare, zic, nu știu cui, vreau să mântuiesc șobolanii. Vreau să salvez șobolanii. Cine este vrenic să ia cartea și să se ducă să mântuiască șobolanii? Gândiți puțin profund. Ai putea să trăiești nu 30 de ani, 3 zile în galeriile șobolanilor, în canalizări. Ai avea curajul să faci lucrul ăsta? Eu n-aș putea. N-aș putea. Eu vă spun sincer, n-aș putea. Cine ar accepta? Nu trebuie să dați niciun răspuns decât să gândim. Dumnezeu, Tatăl Ceresc, a găsit cu care să trimeată pe Fiul Său mocit la noastră, unde eram noi, unde zăceam noi, cum am trăit noi înainte de a ne întoarce la Domnul. Aduceți-vă aminte în ce fel. V-am spus, mocirla mea era peste puterea mea. Eram acoperit. Dacă aș putea să spun că voi toți la oaltă care sunteți prezenți aici, nu ați trăit într-un păcat cum am trăit eu. Afară de droguri și de crimă. Am săvârșit păcat. Am trăit fără. Dar când Dumnezeu, care ne-a păstrat viața, a găsit cu care, să mă cheme sau să-mi iasă minte, deodată, brusc, s-a întâmplat brusc. Totul a fost la secundă. Și mulțumesc lui Dumnezeu. Mi-a schimbat toată ființa mea. Într-o secundă m-a schimbat Domnul. Am căutat să aud. Am umblat să aud predici, predicatori. Am zis, mă duc și acolo să aud. Mă duc și acolo să aud. Nimic mulțumitor, nimic satisfăcător. Nimeni n-a putut să-mi vorbească. Și am intrat într-o adunare. Și acolo era la ultima rugăciune când am intrat. Și ideea asta a fost. Am zis, măcar prindem o ultimă rugăciune. Și când am intrat în adunare, m-am așezat un scaun lângă ușă și frații care erau acolo au zis, fraților, mulțumim lui Dumnezeu, mai cântăm o cântare, ne rugăm și ne despărțim. Cântarea aia mi-a schimbat viața. Și sunt convins că o știți. Mergând pe drumul mântuirii, ești prigonit, ești apucat, mai mult lacrimi prin suspine, adeseori ești întristat, că așa e drumul. Și când am auzit că așa e drumul, am zis, eu ce caut? Eu ce drum caut? Cu belșug? Cu bani? Cu ce? Și automat, într-o secundă, mi-am pus capul în mâinile mele. Frații care erau acolo, dacă mă auzeau, cred că se speriau de țipetele mele, dar mulțumit fie aduse lui Dumnezeu că urechea Domnului a auzit strigătele mele acolo, de bucurie că Domnul mi-a arătat ușa, mi-a deschis-o și mi-a zis, intră pe care. Și de atunci îi mulțumesc lui Dumnezeu. Acolo eram eu, rătăcit. Când a venit Domnul Iisus pe pământ, El a venit să găsească
oameni rătăciți, care aveau în inima lor un gol, care aveau în inima lor dorința de a-și umple golul, oameni care probabil că au ajuns la bogății imense, dacă vreți, și care nu au mai avut nicio mulțumire sufletească. Sau oameni săraci care au ajuns în sapă de lemn și care nu mai aveau unde să-și dea capul. Și până la urmă au zis, există posibilitate, există șansă. Dumnezeu este Dumnezeul celor care s-au rătăcit și cheamă înapoi ca pe niște copii pierduți. Slăvit să fie Domnul. Am să caut să vă dau câteva exemple din Biblie. În călătoria lui pe pământ a trecut prin multe locuri. Într-o zi a trecut pe lângă Erihon și a găsit un orb. A găsit un om orb. Orbul, bineînțeles că a auzit că trece un alai, a auzit gălăgie și a întrebat și el, ce este acolo? Trece Iisus din Nazaret. El când a auzit că trece Iisus din Nazaret, s-a scuturat. Și știți ce a zis? E momentul meu. E momentul meu. Și a început să strige. Iisuse! Iisuse, Fiul lui David! Iisuse, Fiul lui David! Ai milă de mine! Desigur că alaiul a început să certe. Ce strigi, mă? Noi ne ținem după el atâta drum, așteptăm ceva de la el și strigi, Domnul. Stai acolo, nu ți-e bine acolo unde ești? Dar el striga și mai tare. Striga și mai tare. Oameni buni, nu cred că așteaptă de la noi Domnul strigăte tari. Așteaptă strigăte mari. Trebuie să facem diferența ce înseamnă. Strigăte mari. Adică din adâncul inimii. Aleluia! Slăvit să fie Domnul. Și negreșit că Domnul a auzit din prima strigare. Dar știți, Domnul mai lasă lucrurile un pic. Mai întârzi un pic. Să vadă cum e omul. Și atunci când a strigat și a spus lăsați-l să vină, automat oamenii aceia, chiar dacă vreau, chiar dacă nu vreau, s-au dat de o parte și de alta și au făcut loc liber să treacă orbul. Hai mă, du-te acum! Nu scrie în Biblie ce zic eu. Hai mă, du-te acum! Uite că ai reușit. Noi mergem atâta drum și n-am făcut nimic și tu ai strigat și uite că te-a ascultat. Hai, du-te! Ce face omul când ajunge prima dată în fața Domnului Iisus? Ce face? Primul lucru cel mai important, se dezbracă de haina lui și o aruncă. O întrebare care nu trebuie să răspundem. Trebuie să ne gândim. Și tu ai avut o haină și eu am avut o haină. Probabil o haină a răutății, alții probabil o haină a lăcomiei, probabil alții o haină a mândriei și mai sunt feluri de haine care o să le găsiți dacă le cercetați. Când ai venit și ai luat legătura cu Domnul Iisus, ai aruncat haina aia veche folosită, prăfătută, ai aruncat-o? Pentru că Domnul Iisus, Mântuitorul nostru, te așteaptă cu o haină nouă. Toți care v-ați botezat cu Hristos, v-ați îmbrăcat cu Hristos. Aleluia! El îți dă o haină nouă. Amin. Pentru
Pentru că vrea să facă din tine o ființă nouă. Și îți dă și o haină nouă. Și îți dă și o identitate nouă. Toate lucrurile se înnoiesc, cele vechi s-au dus. Tu ești un copil în casa Domnului care are o identitate nouă. Și tu ești pus deoparte, aștepți de acum încolo, aștepți să vină Domnul să te transfere. După pământul acesta plin de întuneric, în împărăția luminii. După pământul acesta plin de tulburare, în împărăția păcii. După pământul acesta plin de ură și de fără de lege, în împărăția dragostei Lui, slăvit să fie numele Lui. Acolo vrea Domnul să vină. Slăvit să fie numele Lui. Vine omul în fața Lui. Și vreau să fiți foarte atenți. Și vă rog în numele Domnului Iisus, nu știu cât să vă fac eu de atent să vă conving de anumite lucruri, dar aș vrea să le pricepeți. Am o garanție că Duhul Sfânt vă va lămuri mintea. Amin. Slăvit să fie Domnul. Aș vrea să înțelegem ceva. Ce vrei să-ți fac? Zice Domnul orbului. Ce vrei să-ți fac? Ca orb. Ce și-a dorit, Domnul? De o viață trăiesc în întuneric. De o viață trăiesc în întuneric. Aud oamenii pe lângă mine că e lumină. Eu nu știu ce e. Aud oamenii lângă mine că spun despre haine frumoase, colorate, pomi verzi, pomi frumoși, soare, lună, noapte, zi. Eu nu știu decât noapte, nu știu decât întuneric, nu știu nimic. Mi-aduc aminte de un fost cu echipier. Poate că ați auzit și voi, nu știu. Era perioada când eram în lume și cântam. Orcul de la Brăila. Dacă ați auzit de el. Vreau să vă spun doar ceva, ce se întâmplă. Stăteam de vorbă când eram la un șpriț și ne povestea că are și el copii. Și că nu poate să vadă copiii. Îi mângâia pe copii, îi mângâia și simțea trăsăturile lor și spunea: ce frumoasă ești! Sau la băiețel, ce frumos ești! Îi mângâia și ținea doar în brațe. Vă întreb, nu e dureros? Și-a dat Dumnezeu ochi. Cum vezi tu copiii tăi? Cum vezi tu familia ta? Cum îți vezi soția? Cum îți vezi soțul? Cum vezi biserica? Cum vezi frații? Să vă spun ceva. Am suspinat puțin acum și m-am uitat la voi. Și am zis, nu există mai frumos loc ca ăsta. Nu există. Ne-a dus fratele Pipin să vedem aseară orașul ăsta, în centru. Eu am spus, Frankfurt e mai frumos decât Berlin. Drept. Și poate decât multe alte orașe. Dar nu se poate compara cu locul ăsta niciodată. Aleluia! Știți de ce? Aici strălucerea luminii Domnului. Aleluia! Aici strălucește slava Lui. Că suntem adunați aici spre slava Lui, spre lauda Lui. N-am venit aici să ne lăudăm cât predicăm noi de bine. N-am venit să ne lăudăm cât ne rugăm noi de frumos. N-am venit să ne lăudăm cât cântăm noi de frumos. Și n-am venit să facem parada modei să ne arătăm cu ce ne-am îmbrăcat sau cu alte scopuri sau cu alte scopuri. Suntem aici pentru că Domnul ne iubit. Aleluia! Slăvit să fie. Aleluia! Și Dumnezeu să ne binecuvânteze. Oameni buni. Dacă nu vedem slava lui Dumnezeu
Dumnezeu în toate lucrurile, dacă nu vedem, s-ar putea să suferim de iubire. Dumnezeu să se îndure de viața noastră. Amin. Desigur că imaginea asta care este în mintea noastră, din discuția dintre Domnul Iisus și om, discuția asta, desigur că ne fascinează de multe ori. Nu? Extraordinar, Domnul, cum a strigat omul ăsta și Domnul Iisus l-a auzit și l-a chemat la el și l-a vindecat. L-a vindecat Domnul. Ce vedem? Doar o minune? Doar atâta vedem noi? Haideți să vedem cum strălucește slava lui Dumnezeu. Aleluia. Prin Iisus Hristos, prin Domnul nostru. Amin. Binecuvântat să fie numele Lui. Haideți să vedem în toate lucrările pe care le-a făcut El pe pământ, strălucind slava Lui. Glorie Domnului Iisus. Dumnezeu să ne binecuvânteze. Asta vrea Dumnezeu să vedem noi. Cum strălucește slava Lui. Și văzând aceste lucruri, să lăudăm pe Domnul și să spunem, Doamne, mari și minunate sunt lucrările Tale. Amin. Pentru că, dacă vă aduceți aminte, un învățător al legii a venit la Iisus noaptea și ce i-a spus? În urma discuției cu Sinedriul, el a venit solo și a spus, noi știm că tu ești un învățător venit de la Dumnezeu, că nimeni nu poate face semnele și minunile pe care le faci tu dacă Dumnezeu nu este cu el. Ce au văzut ei? Atenție! Semne mesianice care nu le poate face orice om. Semnele lui Mesia. Au văzut? Dar Domnul Iisus știa cine a venit la el? Slavă ție, Doamne, amin. Categoric că știa. N-avea nevoie să-i spune nimeni nimic despre oameni, că el îi cunoștea pe toți. Și în discuția lui nu l-a amenajat cel puțin nici cântecul sub tunghe. Nici nu i-a dat voie să respire. Și i-a dat un răspuns. Dacă nu te naști din nou, nu poți vedea împărăția lui Dumnezeu. Doamne, cum eu? Un om bătrân ca mine să mă nasc din nou, să intru iar în pântecele mamei mele și să mă nasc din nou? Știți ce au zis mulți frați? Și încă mai zic, Dumnezeu n-a priceput nimic, Dom'le Nicodim. Nu înțeles nimic, Dom'le. Era un filesc. Dom'le, Nicodim, Dom'le, n-a înțeles, Dom'le. Nu știu. Spun ceva. Dacă vreți, de 10.000 de ori mai mult ca noi toți, știa Nicodim ce a zis Domnul Iisus. Știa. Pentru că Domnul Iisus are altă pretenție la învățătorii legii. Că i-a și zis, tu ești învățătorul lui Israel și nu pricepi aceste lucruri. Adică te faci că nu? Știu că le pricepi. Și încă o dată îi spun, dacă nu este cineva născut din apă și din Duh, nu pot intra în Împărăția lui Dumnezeu. Asta cum e? Născut din apă și din Duh. Născut din cuvântul lui Dumnezeu și din Duhul Sfânt. Aleluia! Aleluia! Dar de ce și din apă și din Duh? Pentru că Duhul lucrează împreună cu cuvântul. Aleluia! Și cuvântul împreună cu Duhul. Amin! Dacă are cineva îndrăzneala să-i despartă, e problema. Una. Sunt una. Tatăl, cuvântul și Duhul Sfânt. Amin! Slăvit să fie Domnul. Amin. Dumnezeu să ne binecuvânteze. Oameni buni, Domnul Iisus n-a dus o luptă de lămurire cu Nicodim. N-a dus o luptă de lămurire. Pentru
a venit ca un băiat cu capul plecat așa smerit. A venit îmbrăcat, el era îmbrăcat într-o haină lungă, avea un cheptar, avea niște pietre, avea un poif, avea o placă de aur. Și nu cred că a venit el cu capul plecat așa. Învățătorul, nu știu că tu ești un învățător venit de la Dumnezeu și probabil că a venit după o poziție înaltă. Și Domnul Iisus nu l-a amenajat niciun pic. Pentru că știa că pricepe. Înțelegi? Ce să înțeleagă. Păi tu vrei să mă faci ca pe tine? Cum ești tu? Tu nu vezi că eu am haine pe mine? Nicodime, hainele sunt afară. Împărăția lui Dumnezeu locuiește în interiorul omului. Amin. Dacă nu vei renunța la hainele astea, dacă nu vei renunța la preoția asta, dacă vei rămâne om al legii, nu vei avea parte de mântuire. Tu trebuie să te dezbraci de toate hainele astea, dacă vrei să ai parte de mântuire. Ăsta era înțelesul. Dacă nu vă veți face ca unul din acești micuți copilași, ăla e născut de curând, copilaș. Și tu trebuie să te faci ca un copilaș, să o iei de la capăt, să o iei de la zero. Doamne, m-am născut în legea asta, am crescut în legea asta, am propovăduit legea, am învățat poporul Israel legile tale, poruncile tale. Cum să renunț la ele? Dintr-o dată toată învățătura mea o dau pe apă să vede. Da! Renunță la tot ceea ce crezi că ești. Și urmează. Aleluia. O întrebare substrată. Ce părere aveți? S-a întors Nicodim la Domnul? Aveți garanție? Primul pas pe care l-a făcut Nicodim, când a stat de vorbă cu ei înapoi, când le-a spus despre ce este vorba, știți ce au zis ei? Căutau să-L omoare. Căutau să-L omoare pe Domnul Iisus. Ăsta a venit să ne dezbrace de hainele noastre, ăsta a venit să ne ia scaunele, pozițiile, să ne dărâme, să ne facă ca pe El, sărac. Așa, asta vrea să facă El. Punem mâna pe El și îl omorâm. Băi, legea noastră omoară pe cineva sau pedepsește pe cineva dacă nu ascultă mai întâi. Cine a rostit asta? Nicodim. I-a luat apărarea Domnului Iisus. Asta e primul pas. Și a doua dovadă care o avem, că la cruce a văzut imaginea care i-a spus-o Domnul Iisus. După cum Moise a înălțat șarpele de arabă, tot așa Fiul omului va fi înălțat pe redul crucii. Și când a ajuns la cruce și l-a văzut pe Domnul Iisus, s-a dus și a luat un vas de 100 de litri de mir de nard curat de lemn ca să-i ungă trupul. Era ziua de mare. Nu s-au mai rușinat de nimeni. Cum spune Apostolul Pavel, mie nu mi-e rușine de Evanghelia lui Hristos, fiindcă este puterea lui Dumnezeu. Amin, Doamne! Mântuirea fiecare care crede, slăvit să fie Domnul și Dumnezeu să ne binecuvânteze. Amin. Într-o altă împrejurare, dacă vreți, Apostolul Pavel îi spune lui Timotei să nu-ți fie rușine nici de Evanghelia lui Dumnezeu, nici de mine, nici de Domnul Iisus Hristos, care și-a viața pe noi toți. Să nu-ți fie rușine. Nu flăcărează dragul care este. Amin, Doamne! Să ne binecuvânteze. Și Dumnezeu să ne ajute ca toate aceste lucruri să le putem pricepe, să ne înțelegem și noi, să ne punem în rânduială în viața noastră, în inima
noastre ca să le avem ca motor. Amin. Dacă ăsta era om și era pierdut afară din templu, era pe marginea drumului, întrebarea mea este, Nicodim unde era? Era înăuntru? Dar era și el tot pierdut. Era pierdut. Dar slăvit să fie Domnul care a venit și ne-a găsit pe toți pe fiecare. Aleluia! Pe unde eram. Amin. Și ne-a mântuit. Doamne, ne scuze. Și n-a cerut nimic în schimb. Un singur lucru a zis. Fiule sau fiică, dacă vrei, dăm inima ta și ochii tăi să găsească plăcere căile mele. Amin, Doamne. Dumnezeu să ne fie. Dumnezeu să ne ajute. Nu, fraților, surorilor, eu nu știu cât e timp. Mergem, Doamne. Credeți-mă că nu vreau să fiu pisărou. Vreau să... Cât, la ce oră ține problema? Uitați-vă, merge Domnul mai departe de la Ierihon și merge spre pe drumul acela care ducea spre Zacheu. Ăsta era pierdut și el. Pentru că Zacheu era unul care făcea colectă de bani. Bigurile, culegea bigurile de la oameni. Că ăștia romanii erau foarte șmecheri. Erau foarte șmecheri. Au zis, luăm unul dintre ei, dintre evrei, și punem să colecteze taxele, să se certe el cu ei, să se înțeleagă între ei acolo. Să nu facem un scandal, că să zică că incităm lumea sau că îi jefuim. Să se ducă ei să colecteze taxe. Și știți cum era treaba? Uite, nou ne aduci atâta de persoane. Un număr de bani. Restul ce vrei tu, cât vrei tu să-ți pui acolo, este al tău, rămâne al tău. Și din cauza asta, omul ăsta devenise un om foarte urât de lume, de oameni. Pentru că și era ceva ce nu era îngăduit de Dumnezeu, ce făcea el. Făcea lucrurile, îl lăcomia, lui cred că îi jefuia mai mult decât trebuie. Și pentru că a văzut Alaiul că vine de la orbul acela de lângă drum, venea Alaiul, ce-a zis el? Să mă duc între ei, să-l văd și eu, să putea ăștia să mă înghiotească acolo. Să se ia de mine. Și mai bine, ce să fac? Mă sui acolo, dublu ăla, s-a suit acolo. Acolo s-a suit. Dar până să dorești tu să vezi pe Dumnezeu, te vede El, stăvit să fie. Aleluia! Amin, Doamne. Și dintr-o dată, parcă aș vede imaginea asta, se oprește Domnul Iisus din mers, stă pe loc și Alaiul, desigur, când a văzut că stă pe loc, s-o fi gândit, ce-o fi făcut? De ce s-o fi oprit? Ce-o avea de făcut aici? Și dintr-o dată îl văd pe Domnul Iisus că își ridică privirea un pic mai sus și își îndreaptă glasul către Zacheu. Și cheamă pe nume. Slăvit să fie numele Lui. Zacheu, dă-te jos de grabă. Că astăzi trebuie să rămână în casa ta. Slăvit să fie Domnul. Că vrei, că nu vrei, te caută Domnul. Nu știu dacă te-ai cumplițat undeva. Nu știu dacă ai o poziție mai înaltă decât altcineva. Nu știu dacă te socotești că ești mai bogat sau că ești mai deștept sau mai nu știu cum decât altul. Dar dacă te-ai cocoțat undeva, dă-te jos de grabă. Că dacă vei sta acolo și ți-ai făcut un cuib al personalității, Domnul nu va intra la tine. Nu va intra. Tu ești. Și Zacheu s-a dat jos de grabă. Trebuie să fie Domnul. Amin. Și m-a impresionat expresia lui.
Doamne, dacă am năpăstuit pe cineva, dau pătit. Și atenție, năpastă o dă de 4 ori. Dar mai spune ceva, jumătate din avuția mea o dau pentru săraci. Lăudat să fie Domnul. Ce face o întâlnire cu Domnul? Ce face cât preț are o întâlnire cu Domnul? Schimbă starea lui Zacheu, schimbă starea omului, pentru că Domnul are puterea să schimbe. Slăvit să fie Domnul! E o minune să te întâlnești cu Domnul. E o minune să te întâlnești cu El. Aleluia! Se fac minuni, se fac schimbări în viața noastră. Dumnezeu să ne binecuvinteze și Dumnezeu să ne ajute. Oameni buni, merge mai departe Domnul, dacă vreți, și mai găsește oameni. Pe fiecare găsește într-un loc sau altul. Parcă nu permis să vă zic mai departe. Dar aș vrea din toată inima să înțelegem măcar aspectul acesta. Ce vedem noi din întâlnirile acestea? 2 întâlniri. Ce vedem noi? N-ar trebui să vedem strălucind slava lui Dumnezeu? Amin! Cum Domnul stă de vorbă cu el și îl cheamă pe nume, îi cunoaște numele. Și eu cred că omul ăsta a fost foarte puternic atins când i-a zis pe nume. Pentru că el nu-l cunoștea. Zacheu nu-l cunoștea. Domnul Iisus nu-l cunoștea așa ca întâlnire vreodată. Dar am spus că lui nu-i trebuie să spună nimic despre oameni. Nimeni. Că el știe pe toți oamenii și cunoaște pe toți. Slăvit să fie Domnul. Aleluia! Crezi că pe tine nu te cunoaște Domnul? Amin! Pe mine nu mă cunoaște Domnul? Nu știe cine suntem? Nu știe pe unde am umblat? Nu știe ce am făcut? Dar haideți să vedem. Omul acesta a rămas impresionat că l-a chemat pe nume. Zacheu de jos. Și el când a auzit, s-a dat jos de grabă. Slăvit să fie Domnul. Oameni buni, ce am vrut să spun? Haideți să vedem strălucind slava lui Dumnezeu în toate lucrurile. Și parcă sunt chitit pe vorba asta. De ce? Uitați-vă ce spune cuvântul Domnului și aș vrea să citesc mai departe prin Harul lui Dumnezeu, toate câteva minuțele cu ajutorul lui Dumnezeu să Galatin, capitolul 5, de la versetul 24. Cei ce sunt ai lui Hristos Iisus și-au răstignit firea pământească împreună cu patimile și poftele ei. Când te întâlnești cu Domnul, asta facem. Și dacă ne-ai făcut-o, fă-o de grau. Fă-o de grau. Desigur că ne place botezul în apă, desigur că ne place botezul în cuvânt, ne place botezul Duhului Sfânt, nu? Dar botezul în moartea Domnului Iisus ne place. Vorbește, Doamne! Să murim împreună cu El, ca să înviem împreună cu El, într-o înviere asemănătoare cu a Lui, ca și viața Lui să se arate în noi. Doamne ajută! Dacă trăim prin Duhul, să și umblăm prin Duhul. Versetul 26. Să nu umblăm după o slavă deșartă, întărâtându-ne unii pe alții și pismuindu-ne unii pe alții. Să nu umblăm după o slavă deșartă, că slava totdeauna este, va fi și va rămâne în vecii vecilor a Domnului. Amin. Nu a noastră. Daniel, omul lui Dumnezeu, a zis, nu nouă slavă, Doamne, ci numelui Tău dă slavă. Aleluia. Dumnezeu să ne binecuvinteze, să acordăm toată cinstea, toată slava, toată lauda și toată gloria Lui Dumnezeu, că El merită. Aleluia, numai El. Că El a făcut din noi ce a făcut. Aleluia. Eram animale, fraților, săvârșeam păcat ca niște animale.
sălbatice și din animale ne-a făcut oameni. Mărit să fie numele Lui, Dumnezeu să ne binecuvânteze. Comportamentul nostru era animalic. Nu aș vrea să intru în detalii să vă spun de când și cum am ajuns noi. Avem texte biblice din Harul lui Dumnezeu. Și poate că cineva că zice în mintea lui, se gândește cumva cineva, dom'le, asta n-a zis-o, că uite, asta mergea acolo, asta mergea. Cât timp avem la dispoziție să le spunem toate? Că de-aia v-am și întrebat câte ceasul și nu știu la ce o ține. În câteva minuțele mă opresc, bine? Ha. Dumnezeu să ne binecuvinteze și să ne ajute. Aș vrea să mergem un pic cu Evanghelia după Ioan, capitolul 11, când Domnul Iisus ajunge la mormântul lui Lazar și ce zice el acolo Domnului? Își înalță glasul la Tatăl și spune, știu că întotdeauna m-ai ascultat. Avea garanția că îl ascultă Tatăl? Amin. Lăudați să fie Domnul. Am vrea să avem și noi garanția. Aleluia. Dar fac lucrul acesta ca să vadă toți aceștia care sunt aici, să vadă că Tu m-ai trimis. Aleluia. Și că nu fac nimic de la mine, ci totul fac după voia Ta. Lăudați să fie Domnul. L-a proslăvit pe Tatăl? Amin. Amin. Duhul Sfânt l-a proslăvit pe Domnul Iisus? Amin. Sigur că da. Și biserica ce face? Trebuie să-L Proslăvește pe Tatăl, pe Fiul și pe Duhul Sfânt. Aleluia. Dumnezeu să ne binecuvinteze și să ne ajute. Uitați-vă ce spune Domnul Iisus la mormânt. Dați piatra la o parte, a zis Iisus. Versetul 39, 11-39. Marta, sora mortului, i-a zis, Doamne, miroase greu, căci este mort de 4 zile. Au luat dar piatra din locul unde zăcea mortul. Și Iisus și-a ridicat ochii în sus și a zis, Tată, îți mulțumesc că m-ai ascultat. Știam că totdeauna am ascuns, dar vorbesc astfel pentru norodul care stă împrejur ca să creadă că Tu m-ai trimis. După ce a zis aceste vorbe, a strigat cu glas tare, Lazare! Lazare! Vino afară! Slăvit să fie Domnul! Amin. Și mortul a ieșit cu mâinile și cu picioarele legate, cu fâșii de pânză și cu fața înfășurată cu un ștergar. Iisus le-a zis, deslegați-l și lăsați-l să meargă. Slăvit să fie Domnul! Dumnezeu să ne binecuvinteze și să ne ajute. De ce i-a zis să deslege ei? De ce să deslege ei? Deslegați-l și lăsați-l să meargă. Ca să se vadă slava lui Dumnezeu. Pentru că mortul a ieșit la chemare. Amin. N-a ieșit pe picioarele lui. Să vadă că era legat, că era prins de legăturile morții. Și zăcea în mormânt. Ba și faptul că mirosea, i-a zis, nu ți-am zis că dacă vei crede, vei vedea ce? Slava lui Dumnezeu. Slava lui Dumnezeu, binecuvântat să fie. Aleluia. Haideți să vedem slava lui Dumnezeu, că merită să vedem slava lui Dumnezeu în toate aceste lucruri. Pentru că în momentul când noi vom vedea slava lui Dumnezeu, atunci vom zice, da, Doamne, se merită, Tu trebuie să fii slăvit. Aleluia. Numai Tu, Doamne. Noi nu trebuie să umblăm după o slavă care să ne aparțină nouă. Ne-am rugat pentru fratele Ion. Pe ce să ne luăm lui slava de aici? Nu! Dacă Domnul va voi, Domnul îl va vindeca. Amin, Domnule. Tu oare că ceva să va fi dat? În 2007. Tăiat până aici. A doua oară m-a tăiat la 1 an de zile din nou. Nu era recidivă, era plasă. Rămân. Stectul la picior. Umăr operat. Și iată că stau în picioare. De ce? De ce?
dacă numele Tău va fi proslăvit prin moartea mea, m-aș bucura. Dacă mor și numele Tău va fi proslăvit. Dar dacă voi trăi și numele Tău va fi proslăvit, iar mă voi bucura. Să știți că n-am primit cu frică, cu groază vestea. Nu am primit-o cu groază. De ce? Pentru că știam că Domnul este stăpân. Și când va zice El, stop, până aici, atunci se va termina. Am primit-o cu bucurie. Doar atât am zis, Doamne, luasem o hotărâre. Și acum hotărârea s-a ales praful de ea. Doar atât. Dar nu că, ca și cum aș cârti împotriva Domnului. Nu. Doar atât am zis. Am ieșit la pensie și vreau să mă dedic în totalitate lucrării de slujire. Vreau să mă dăruiesc cu toată ființa mea, vreau să slujesc și pe ploaie, și pe furtună, și de soare, și oriunde, și oricând, și în orice, oriunde există posibilitate. Vreau să țin cuvântul sus. Vreau să înalț numele Tău. Doar atât. Și Domnul parcă vine să fie. Domnul vede ce de noi. Că noi ne gândim cu felurite locuri, felurite probleme, ne confruntăm cu felurite gânduri, cu planuri, nu știu. Și Domnul stă în cer și râde, sau dacă vreți, un pic mai plâng, zâmbește. Zâmbește. Și a scris în dreptul de viață. Dacă ar trebui să vă spun în multe mărturii despre familia mea, n-aș avea timp. Doar atât pot să vă spun. 4 cazuri de cancer vindecate în familia mea. Nepoata, fiica mea, mama ei, soția și subsemnatul. Domnul a lucrat în dreptul nostru. Nu știu ce a fost la noi. Merite? Nu prea. Nu prea. Domnul dorește să ne încredem în El din toată inima. Nu să păstrăm jumătăți, sferturi sau știu eu ce. Și pentru aceasta ne dă niște lecții, binecuvântat să fie numele Lui. Și când vine un necaz, când vine o strâmtorare, când vine o veste grea, nu te teme, gândește-te mai bine. Gândește-te. Cât de mult trebuie să te crezi în Domnul. Se merită să ne credem în totalitate. Amin. Doamne ajută. Uitați-vă, dacă vă aduceți aminte ce s-a face din la început? 20, că astăzi e 20. A zis fratele cu ce? Oameni, acolo la sfârșit scrie ceva. Unii se bizuiesc pe caii lor, alții pe carele lor. Dar noi ne bizuim Pe numele Domnului. pe numele Domnului. Aleluia. Ăia se îndoie și cad, noi ne ridicăm și rămânem în picioare. Amin, Doamne. Lăudat să fie Domnul. Aleluia. Dumnezeu să ne binecuvânteze. Știți ce a zis Domnul lui Iosua după ce a câștigat o bătălie? Taie vilele de la picioarele cailor și carele arde de foc. De ce, Doamne? De ce să nu ne folosim și noi? Când vin ăștia peste noi, avem nevoie. De cai, de care, avem nevoie. Nu, eu nu vreau să vă bizuiți pe cai și pe care. Vreau să vă bizuiți pe... Aleluia, Doamne. Ne bizuim și rămânem în picioare. Slăvit să fie Domnul. Pentru că prin aceasta vedem slava lui Dumnezeu. Aleluia. Ghedeoane sunt prea mulți. Și vor câștiga bătălia. Vei câștiga bătălia. Dar ei se vor lăuda și vor spune că ei prin puterea lor. Nu ne bizuim nici pe puterea noastră.
nici pe înțelepciunea noastră, nici pe abilitățile noastre, nici pe iscusințele noastre, nu. Pentru că nimic nu vine de la noi. Suntem o mână de țărână și dacă Dumnezeu va pune ceva în noi, se va găsi. Dacă nu va pune Domnul, nu va fi nimic. Rămânem un vas gol. Și eu aș dori din toată inima ca în ziua de astăzi toate vasele care sunt în casa Domnului să fie umplute. Să fie umplute cu un de lemn proaspăt, un de lemn de bucurie, ca mergând din lucrul acesta acasă, să avem în inima noastră încredere. Încredere. Avem nevoie de încredere. Credeți-mă ce nu se poate. Să ne facem rost de încredere în Domnul și să rugăm pe Domnul să-i spunem, Doamne, mărește-ne credința, dar și încredere. Știți ce? Și dragii cred. Dar nu se mai încrede în Domnul. Noi vrem să ne încredem. Amin. Și dacă El ne-a căutat atunci când eram rătăciți, haideți să ne gândim pe unde eram fiecare dintre noi și să spunem, Doamne, m-ai găsit și pe mine acolo unde eram și m-ai adus la Tine. Acum, Doamne, pentru că ai făcut asta pentru mine. Știți ce spune cuvântul Domnului? Vedeți ce dragoste ne-a arătat Tatăl? Să ne numim copii ai lui Dumnezeu. Care este datoria noastră? Ce să arătăm Domnului? Să arătăm cu degetul, să spunem, ce arăt eu? Să mă răspund pe cineva? Să fac ceva? Nu. Haideți să arătăm dragoste. Că asta a pus El în noi. Aleluia! Slăvit să fie numele. Doresc din toată inima ca harul și pacea cu binecuvântarea Domnului să fie înmulțite din belșug peste noi toți. Și peste fratele meu Virgil, n-am vrut să spun multe lucruri despre el, puteam să spun de la început. L-am cunoscut de când avea 25-26 de ani. Era încă la început. El venea cu fratele Călin. Ne-am cunoscut încă de atunci și a rămas o legătură frățească între noi. A rămas un respect care doresc din toată inima să-l purtăm amândoi împreună, respectul ăsta, așa cum era de lui Dumnezeu. Pentru că nu de ajuns să fim numai frați, noi trebuie să fim și prieteni. Că prietenii își spun toate problemele unui altul. Urmăriți cei care aveți frați. Împărtășiți ceva cu frații voștri de trup. Dar cu prietenii mai repede. Îmi doresc din toată inima mea ca ziua asta să fie o binecuvântare pentru noi toți. Amin. Și Dumnezeu să vă binecuvânteze. Mulțumesc pentru răbdarea care ți-a arătat și îmi pare rău că nu m-am simțit foarte extraordinar de confortabil din cauza diabetului, dar asta este. Ce să facem? Mergem înainte. Dumnezeu să vă